Bună, dragi tauri, și bine v-am găsit la etalarea voastră pentru luna decembrie, o etalare generală de dragoste pentru voi, cei cu soarele, luna, ascendentul, dar și Venusul în zodia taurului. Voi începe etalarea voastră prin extragerea unor energii comune între tine și persoana dragă sufletului tău, persoana la care te gândești, persoana pe care o iubești, fie că ai sau nu ai o relație cu ea. Vom continua extragerea unor energii separate, fiecăruia dintre cele două energii implicate, energie feminină, energie masculină, la ce aveți fiecare de lucrat pentru dezvoltare personală, dar și pentru funcționarea și armonizarea acestei relații, iar în final vom extrage un posibil rezultat. Cărțile ne vor oferi un posibil rezultat pentru luna decembrie, pentru zodia taurilor, da? Din congruența celor două energii. Sper că sunteți pregătiți să începem. Să vedem unde se află taurii și persoana dragă sufletului lor, în ce energie sunt în luna decembrie 2021. Care este energia lor comună? Unde se întâlnesc cele două energii? Nu e foarte multe cărți, nu o să le iau pe toate. Mai amestecăm puțin. O singură carte pentru energia taurului și persoanei dragi sufletului său. Avem joacă-te, distrează-te, celebrează, nu fi atât de serios. Poate că în ultima vreme taurii și persoana lor au fost într-o energie mai tristă și li se reamintește că trebuie să existe flirt, trebuie să existe voie bună, celebrare, trebuie să organizeze activități împreună care să vă stimuleze pe amândoi. Asta pentru cei care sunteți într-o relație, iar pentru cei care nu sunteți într-o relație cu persoana la care vă gândiți, este fix vorba despre o perioadă în care va exista foarte mult flirt, poate o aducere împreună. Dacă sunteți, mai poate fi dacă sunteți într-o relație și ați uitat să vă bucurați, sunteți îndemnați să faceți activități împreună care vă aduc bucurie și care presupun distracție, precum, nu știu, patinoar, sale de jocuri, întâlniri cu prietenii. Poate fi orice vă aduce distracție în cuplu. Iar în luna decembrie fie vă veți distra foarte mult, fie vă veți aduce aminte că este necesar să o faceți și veți lua inițiativa. Și cu siguranță va exista foarte mult flirt pentru aceia dintre voi care nu aveți încă o relație și sunteți la începutul unei conexiuni. Ia să vedem în ce energie se mai află taurii și persoana dragă sufletului lor. Care este energia în care se află? Avem și sănătate. Permitem, dragă divine, să fiu afectuos și să-mi accept trupul, indiferent de ce defecte aș putea avea. Fie ca întotdeauna să știu că fac ceea ce pot mai bine. Ajută-mă să fiu un aliat și un prieten pentru această formă sacră. Da, acestui vehicul care împarte sufletul în existență. Unii dintre voi ar putea să întâmpinați anumite probleme de a vă accepta trupul așa cum este. Pentru alții dintre voi este vorba de necesitatea de a păși într-un stil de viață mai sănătos, care să implice o sănătate nu doar psihică, cât și fizică. Unii dintre voi puteți să vă apucați de yoga, puteți să vă apucați de sport, orice formă, de anumite diete sau regimuri alimentare. Deci văd că vă spune foarte mult accent pe sănătate și cred că se leagă foarte frumos cu cartea dinainte, aceea de a te bucura și de a face activități care îți aduc distracție, pentru că asta, un stil de viață optimist și dinamic, face bine sănătății. Unii dintre voi ați putea întâmpina anumite probleme de sănătate în perioada sărbătorilor
sau în decembrie, nu neapărat în perioada sărbătorilor, dar vi se reamintește că trebuie să tratați cu grijă și cu respect această formă sacră care vă este dată și anume să aveți grijă de ea. Poate unii oameni fac exces de alimente în perioada sărbătorilor, taurii sunt renumiți pentru faptul că sunt mari gurmanzi ai zodiacului, așa că poate este bine să aveți o măsură în toate, să spunem. Avem 3 cărți pentru voi, 2 de 9, care e un 9 de bâte și un 9 de cupe, precum și diavolul. De aceea vă spuneam, există o tendință, de aceea vă spuneam de echilibru, că există o tendință de prea mult aici, cu energia aceea. Avem energia tentației. Deci veți fi tentat la tot felul de lucruri și mă duce cu gândul la zona aceasta gurmandă, toată situația. Conexiunea voastră la rândul este una care vă poate afecta sănătatea mentală pentru unii dintre voi, să fie ca un carusel și să trebuiască să o luați mai puțin în serios și să o tratați ca pe o joacă. Pentru că fiecare reprezentați pentru celălalt o mare tentație și aveți și reprezentați unul pentru celălalt împlinirea tuturor dorințelor, dar în același timp parcă vă și sunt trezite foarte multe aspecte neplăcute, multe traume din trecut, această conexiune. Și cred că este momentul să nu vă mai concentrați atât de mult pe acea suferință cauzată de trecut, care efectiv vă destabilizează sănătatea emoțională și să vă concentrați pe a vă juca și pe a vă bucura și pe a vă distra. Foarte frumos. Asta vi se recomandă. Să vedem ce ne spun și cărțile de tarot, să intrăm puțin în profunzimea acestei energii convergente între masculin și feminin pentru Taur în luna decembrie. Avem o 6 de cupe, foarte frumos, o nostalgie, poate vă amintiți lucruri pe care le făceați în trecut. Între voi poate exista o diferență mare de vârstă sau poate vă știți din copilărie și sunteți prieteni foarte buni. Pentru unii dintre voi poate vă știți din alte vieți, aceasta este ocazia sufletelor pereche sau să existe o senzație ca și când vă cunoașteți de foarte multă vreme. Arcană majoră, carul. Poate că sunteți firi opuse, dar cumva complementare și reușiți să funcționați și mai avem și 7 de bâte. Care 7 de bâte este o energie care trebuie să protejeze de exterior. Avem 2 de 7, carul este 7, 9, poate reprezintă ceva pentru voi luna a 7-a, ziua a 7-a, luna a 9-a, ziua a 9-a, 9 săptămâni, 9 ani, 9 zile, ceva în această zonă. Anul 97 mai poate însemna ceva pentru voi. Aș simți că în luna decembrie s-ar putea să există o îmbinare a celor două forțe pentru a readuce aspectele frumoase și nostalgice la care amândoi visați, la acea joacă și acea distracție pe care o aveați și sunteți dispuși să faceți să funcționeze aceste lucruri din nou între voi. Mai mult decât atât, cu 7 de bâte, văd că sunteți foarte determinați să luptați împotriva orice ar veni înspre voi să vă destabilizeze, fie din interiorul vostru, fie din exterior. Și sunteți amândoi determinați să vă păstrați relația și să o faceți să funcționeze. Pentru aceia dintre voi care sunteți într-o relație, pentru ceilalți, văd că există o anumită determinare din partea unuia dintre voi către acțiune și cred că celălalt va fi dispus să facă la rândul asemenea. Și văd și cu toate astea văd pentru unul dintre voi este mai reticent, pentru cei care sunteți singuri, dar în cele din urmă veți ceta aceste energii. Să vedem și ce mesaje au îngerii pentru voi. Aici avem critica de sine, care nu miroase bine. Noi, îngerii tăi, te rugăm să fii mai compasiv față de tine însuți. Observă momentele când ai gânduri critice despre tine și fă un efort pentru a le modifica, pentru a le transforma sau pentru a le înlocui
cu unele pozitive și iubitoare. Ești o ființă minunată, de lumină, chiar dacă uneori crezi că ești mai puțin decât perfect. Amintește-ți că Dumnezeu și perfecțiunea divină există în toate lucrurile. Probabil există această autocritică a amândurora, poate că vă simțiți vinovați în anumite contexte și în loc să dați vina pe celălalt, vă încărcați cu vină. Perfecțiunea nu există, da, decât în divin și prin divin în noi, însă omul este supus greșelii și atunci această autocritică nu este una dezirabilă. Învinovățirea, vina este o emoție de vibrație foarte joasă și nu aduce nimic bun celui care o poartă. Bun, să vedem unde se află în toată această poveste, din punct de vedere energetic, femininul pentru Taur în luna decembrie 2019. Feminin. Avem și o carte deja. Femininul este foarte intuitiv și se retrage în templul interior, este devotată și se conectează la portalul inimii sale. Energia feminină este foarte atentă la mesajele care îi sunt transmise intuitiv, se conectează cu sine, poate meditează, poate este într-o perioadă în care dorește să fie mai curând într-o solitudine, nu vorbește foarte mult, nu se exteriorizează foarte mult, mai curând integrează anumite aspecte care se petrec în exteriorul ei, le analizează, le cântărește și ascultă foarte mult intuiția și inima în această conexiune. Pentru că este foarte devotată acestei conexiuni și își dorește să ia decizii și să acționeze numai în baza a ceea ce simte. Să vedem mai departe în ce energie se mai află femininul în luna decembrie pentru Tauri. Deci exact ce spuneam despre acele emoții, că vrea să acționeze numai din feeling, din sentiment. Emoțiile vor să se facă simțite. Nu poți să cedezi, cuiva sau în fața a ceva până când nu o simți în plinătatea ei. Permite-mi, dragă divinule, să ofer toate emoțiile mele ție, să le simt în totalitate ca să nu mă mai țină captivă. Deci, cum spuneam, nu se exteriorizează foarte mult la acest moment pentru că este într-un portal, în portalul în interiorul ei, în portalul inimii ei, motiv pentru care nu este foarte reactivă la acest moment, nu se exprimă foarte mult, vrea să le integreze. Fix cum spuneam, această emoționalitate va fi scoasă la iveală după ce energia feminină va fi integrat toată această energie. E posibil ca ea să se simtă un pic, să nu dea seama foarte clar ce simte la acest moment și de ce este atât de bulversată, pentru că e energia aceea a diavolului acolo și are nevoie să se retragă și să se analizeze o vreme. Să vedem unde se mai află energia feminină în luna decembrie pentru Tauri. Este în energia chakrei sacrale, vorbim de creativitate. Aici culoarea portocalie poate fi semnificativă pentru ea. Creație, simțire din nou mai poate fi, că este asociată lui eu simt, chakra sacrală. Poate că are niște probleme pe latura aceasta de sexualitate sau poate că are sexualitate debordantă în această perioadă. Sau mai poate fi o perioadă fertilă sau dimpotrivă o perioadă stagnantă, poate, din punct de vedere al creației, de orice fel ar fi ea. Bun. Haideți să vedem față de energia masculină, unde se poziționează energia feminină în această conexiune pentru Tauri în decembrie, ce simte, cum simte, ce intenții are, ce gânduri are,
cum vede această energie masculină, cum se raportează într totul la el, să aflăm în cele ce urmează. Pentru Taur avem deja câteva cărți. În primul rând avem 8 de monede. Energia feminină lucrează la această conexiune și lucrează la sine. Este ca un discipol în această conexiune și este conștientă și vrea să învețe și vrea să muncească. Mai avem și 7 de bâte, care e și acolo. Ea e cea care pune niște limite, are și o trezire spirituală cu judecata aici, cu referire la trecut. Exact ce spuneam mai avem și Hierofantul aici, care face trimitere la valori, la obiceiuri, la credințe. Imediat mai vreau să iau câteva. Avem o carte. Și 9 de cupe din nou care se repetă. Deci a știe că această energie masculină reprezintă împlinirea tuturor emoțiilor sale. E emoționalitatea sa completă, e tot ceea ce și-ar fi putut dori, o împlinește, o mulțumește, sufletește. Vrea să depună foarte mult efort, simte că are foarte multe de învățat, de când a cunoscut, are parte de o trezire spirituală profundă, i s-au deschis ochii cu privire la anumite aspecte din trecut care trebuiau vindecate, niște traume care au fost readuse în conștient pentru curățare. Cu Hierofantul acolo, aceste traume pot face trimitere la o fostă relație de un mare angajament, de tip căsătorie, logodnă sau o relație de foarte lungă durată. Mai poate face referire la niște traume din copilărie, referitoare la tradițiile, la obiceiurile, la ritmul în care a fost crescută, la religia ei. Efectiv, această conexiune i-a schimbat foarte mult perspectiva asupra vieții, a determinat-o să impună anumite limite. Cred că energia feminină percepe această conexiune ca fiind una din care are foarte multe de învățat și față de care este extrem de recunoscătoare. Și în primul rând învață să pună limită cu exteriorul pentru a nu-și mai diminua lumina interioară, fiind umbrită de a împlini așteptările celorlalți. Iar energia masculină reprezintă împlinirea tuturor emoțiilor ei și o dorește aproape pentru că prin ea învață și se conștientizează pe sine. Foarte frumoasă energie. Să vedem acum care este umbra, care este partea întunecată, ce trebuie să aducă energia feminină pentru Taur în conștient spre vindecare, că acesta este scopul suprem, ce trebuie să conștientizeze. Însăși vindecarea, avem steaua aici, să-și urmărească, să-și conștientizeze scopul divin în primul rând, cred că nu este foarte conștient, adevăratul nord. Steaua este călăuză, este ghid, să conștientizeze natura divină a lucrurilor, poate nu este o femeie sau nu era o femeie foarte spirituală, iar odată cu această conexiune descoperă spiritualitatea, o înțelege. Vindecarea, trebuie să conștientizeze faptul că are nevoie de vindecarea acelor traume, ale trecutului, ale copilăriei, ale fostelor relații. Putem da face ca zodie aici cu Vărsător, Taur, da, Capricorn, mai avem Rac, foarte frumos. Deci, în primul rând, energia feminină trebuie să-și conștientizeze natura divină și să purceadă către vindecare, să conștientizeze că are nevoie de vindecare, nu să o țină ascunsă. Da? Pentru că are niște traume și pentru că se vindecă prin această conexiune. Este una binecuvântată, chiar dacă pare dificilă. Haideți să vedem energia masculină. Câteva cărți de oracol pentru unde se află energia masculină în luna decembrie, pentru Tauri, care e nivelul ei, unde se află din punct de vedere energetic. Bun, energia masculină în decembrie.
Energia masculină trebuie să spună nu, să pună pauză, să amâne, să refuze. Poate să fie vorba despre a refuza anumite oferte de muncă care îl pun în imposibilitatea de a se distra, pentru că universul îndeamnă la celebrare, sau poate să treacă printr-un moment, dacă va decide să accepte o anumită invitație sau să facă un anumit pas, poate să treacă printr-un moment de turnură, de cotitură în viața lui. Deci universul îl îndeamnă să spună nu anumitor situații. Poate să fie vorba și despre relație și despre conexiunea pe care voi o aveți, în funcție de cum rezonează. Este posibil să vă loviți de un refuz într-o anumită situație, sau este posibil ca voi să refuzați energia masculină și el să resimtă acest refuz ca fiind foarte greu de dus pentru el. Haideți să vedem la ce se referă poate acest spune nu, amână. Trebuie să amâne ceva. Trebuie să amâne o călătorie. Și m-am gândit la asta, la un drum pe care să-l facă, îmi venea să spun. Lasă fiecare aspect al acestei călătorii să se desfășoare în armonie. Fie ca ordinea divină să aranjeze și să mânuiască fiecare detaliu. Eu voi fi ghidat ușor și voi urma calea pe măsură ce mi este arătată. Deci dacă este vorba despre o călătorie, ar fi bine să o amâne la acest moment, în perioada lunii decembrie. Pentru că este un semn de la univers că această călătorie nu trebuie efectuată la acest moment. Fie că se poate, eu știu, împiedica de diverse opreliști pe drum și așa mai departe. Ideal ar fi să amâne. Universul îndeamnă să amâne. Fie că este vorba pentru unii dintre voi o relație la distanță și el va trebui să amâne această călătorie spre a vă întâlni sau a călători spre tine sau să vă întâlniți într-un punct de mijloc, o situație de acest tip. Să vedem, pentru tauri mai avem ca energia masculină speranță și noi începuturi. Deci, dacă între voi au existat disensiuni, certuri și încercați să faceți, pentru că da, cu siguranță au existat, care v-au dus într-o energie care nu mai e atât de jucăușă, nu mai e atât de flirty și chiar v-a scos un pic dintr-o zonă de confort cu diavolul acolo. Există speranță pentru această relație și speranța este steaua acolo, exact acel lucru pe care energia feminină l-a pierdut, da? Că este umbra ei, steaua. Deci el vede speranță în această conexiune și vede noi începuturi și vede noi începuturi cu inima curată, fără de teamă, lăsând la o parte tot ceea ce a fost negativ sau, eu știu, dacă nu neapărat negativ, neintenționat negativ, să spunem, între voi până la acest moment, este dispus să le lase deoparte pe toate și să continuați cu o inimă curată, pentru că el simte că există speranță de vindecare între voi doi. Cred că această conexiune a fost una brăzată de foarte multe tensiuni. Tocmai de aceea energia feminină a și avut foarte multe de învățat și a avut parte de aceste treziri spirituale. Să vedem mai departe. Care este emoționalitatea energiei masculine în luna decembrie pentru tauri? Ce sunt taurii, cum simt, cum se raportează, ce gândesc despre energia feminină? Vedem. Deja. Asul de monede, mă scuzați, mai avem câteva cărți pe jos. Ok. 2 de spade, paj de monede, cavaler de bâte și turnul. Opa, scuze. Nu știu ce s-a întâmplat, să le aranjăm puțin. Ok, e turnul. Turnul care mi-a dărâmat și mie talarea. Da, avem un moment de turn într-adevăr aici, deci ca energie
Cred că energia feminină i-a dat efectiv viața peste cap energiei masculine. Vorbim despre o sexualitate foarte puternică, incredibilă, vorbim despre o emoționalitate, despre o intensitate a emoțiilor care au venit așa din senin și l-au zdruncinat. Este într-o energie, vrea să o curteze, este într-o energie focoasă, vine... Dar această energie a cavalerului de bâte este o energie a unui tip destul de masculin care și foarte pasional, care vine, curtează femeia, se mai retrage, iar vine, iar o curtează, iar se retrage, o energie jucăușă. Totodată și energia masculină simte că are foarte multe de învățat din această conexiune, se simte la început, se simte un învățăcel în iubire, are o dorință de a oferi un nou început, o nouă șansă de o materializare concretă a acestei conexiuni, însă are și un doi de spade acolo, doi de spade care reprezintă o incapacitate de luare a unor decizii. Cred că nu are adunate toate informațiile și vrea să acționeze în funcție de toate aspectele, în funcție de ce cunoaște, de ce mai rațional, să spunem. Și avem și un 3 de cupe aici. S-ar putea să existe și o a treia parte pentru unii dintre voi care să blocheze un pic energia masculină din a iniția acest început concret între voi doi și de aceea și există acea energie de vin, mă retrag. Pentru alții dintre voi s-ar putea să ca energia masculină să nu se poată hotărâ dacă sunteți un posibil nu că el vă percepe, deci el percepe energia feminină ca fiind un potențial partener serios, dar cred că fricile lui îl opresc din a descoperi dacă el poate fi un potențial partener serios și de încredere pentru această energie feminină. Și atunci este foarte greu să se decidă, cred că are și el traumele lui. Bun, haideți să vedem care este umbra energiei masculine în luna decembrie, ce trebuie să aducă în conștient spre iluminare, acceptare și vindecare, pentru armonizarea relației, dar și pentru dezvoltarea lui personală, spirituală și nu numai. Două cărți avem pentru el. Ce spuneam? O curiozitate de a măsura lucrurile, de a afla, de a stocui pe Facebook, pe rețele de socializare, pe oriunde, WhatsApp. Și îndrăgostiții, care iarăși îmi place. Pentru că fie este vorba de o a treia parte implicată, fie din partea femininului, fie din partea masculinului, fie este vorba de o chestiune care ține de poliamorie pentru unii dintre voi, ca energia masculină să aibă în subconștient această chestie și să nu o conștientizeze, fie această dorință a lui de a decide și de a acționa numai pe baza unor raționamente logice și a faptelor concrete, pentru că pajul de spade e un mic detectiv, și nu după dorința și poftele inimii. Deci aceasta trebuie să aducă în conștient energia masculină, că trebuie să-și asculte inima și să mai lase, să mai înceteze să o facă pe detectivul. Pentru aceia dintre voi care nu sunteți implicați într-o a treia, într-o poveste cu 3 părți, că există și această posibilitate în această etalare, sunt unii dintre voi puțini, dar vă știți voi care rezonați cu acest mesaj. Haideți să vedem care este o posibilă energie, ce poate rezulta până la finele lunii noiembrie din convergența acestor energii, așa cum l-am expus până acum, pentru tauri, în luna decembrie. Să vedem care este rezultatul, la ce se pot aștepta. La un 5 de monede, o perioadă dificilă, o perioadă de nu atât de mult conflict, pentru că văd că veți fi în continuare în comunicare, dar o energie care nu vă mulțumește neapărat, da? Care nu dă senzația de plinătate. Deci văd comunicare, dar nu plinătate. Există totuși o concretizare, o materializare
a relației voastre sau o șansă ca voi să vă apropiați, să vă vedeți, să vă întâlniți, sau pentru cei care sunteți deja într-o relație să continuați în aceeași manieră. Numai monede, deci vorbim numai despre material, avem și 7 de monede, care înseamnă avem această nouă oportunitate, suntem în continuare împreună, chiar dacă anumite lucruri ne lipsesc. Și practic acele lucruri care ne lipsesc sunt culegerea roadelor, pentru că este o chestiune de timp între voi. Lucrurile nu sunt foarte dinamice la acest moment. Este o așteptare, dar și o speranță că într-o zi lucrurile vor înflori, semințele acelea pe care voi le-ați plantat vor încolți și vor da roade. Amândoi vă doriți cu asul de monede acest lucru acolo. Dar momentan e o non-acțiune și un sentiment că lucrurile nu se mai mișcă într-o direcție sau alta. Mai avem și 6 de bâte. Asta poate însemna și o mică victorie pentru voi. Eremitul cu căutările interioare. Marea preotasă și regina de cupe. Da, există... Într-un final, până în luna decembrie, veți simți că există o oarecare victorie și văd această aducere împreună între voi. Dar în același timp, cred că energia feminină va rămâne în continuare conectată la emoționalitatea sa și își va căuta în continuare interiorul pentru a se vindeca, pentru a se conștientiza, timp în care această conexiune între voi va fi una foarte compasivă și de sprijin reciproc. 6 de bâte e o carte foarte bună pe care să o văd aici și înseamnă, v-am spus, acel succes. Oricum ar rezona asta pentru voi. Poate într-un final veți reuși să vedeți acele semințe încolțind. Dar Marea Preotasă și Hierofantul sunt două energii retrase. De aceea nu văd o aducere împreună foarte concretă a voastră. În continuare veți fi ea în templul ei, în interior, în inima sa, el într-o singurătate, într-o retragere, într-o căutare de sine, toate acestea petrecându-se într-o compasiune reciprocă și o iubire și o înțelegere pe care vă oferiți unul altuia foarte frumoase. Acestea au fost pentru voi, dragii mei tauri, în speranța că cele ce vi le-am expus poate să facă puțină lumină asupra situației voastre. Eu vă doresc multă iubire și multă pace și liniște sufletească. Vă mulțumesc!